Bună și bine v-am găsit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Alina, am 33 de ani, sunt din București. Sper să ne strângem cât mai mulți pe acest canal de YouTube, să fim o comunitate cât mai mare, să fim multe mămici, tătici, de ce nu, să fim o comunitate de părinți fericiți, fără frici. Și cum spune și titlul, cum este să ți se rupă apa la 4 dimineața și tu să nu știi? Ei, cum este? Păi cum să fie? O să vă spun eu, pentru că acum mi se pare amuzant, dar atunci nu era deloc amuzant, din contră. Este și normal să ai temeri și să ai frici, să spunem așa, legate de acest subiect, legate de nașteri, legate de tot ce înseamnă a fi părinte, pentru că este un domeniu pe care nu-l știi și orice domeniu nou vine în spatele lui cu mici frici, să spunem așa. Cum este, până la urmă, să ți se rupă apa la 4 dimineața? Păi, mie mi s-a rupt apa la 35 de săptămâni și 4 zile. Am născut un copil prematur. Se spune că este prematur pentru că nu a îndeplinit cele 40 de săptămâni ca să ajungă la termen. S-a născut mai devreme. S-a născut cu 2,7 kg. Pot să spun că a fost destul de ok, nu a avut nevoie de mers la incubator, de stat acolo, chiar a fost un copil sănătos, pot spune. Dar să revenim la subiectul cu apa, noaptea. Eram singură acasă, dormeam și m-am trezit efectiv la 3:30, că simțeam nevoia să merg la toaletă. Nu m-am trezit pentru că mă durea ceva sau că aveam vreun disconfort anume. M-am trezit pentru că aveam nevoie să merg la toaletă. Și asta am și făcut. M-am dus la toaletă. În drum spre toaletă am considerat că parcă sunt, nu știu, transpirată. Oricum, când ești însărcinată, transpiri mult mai mult. Eu am fost însărcinată pe timp de iarnă și totuși mă simțeam destul de transpirată și m-am dus la toaletă. În timpul ăsta mă gândeam că oricum când ies de la toaletă o să vreau să mă schimb în altceva mai lejer, pentru că, cum vă spuneam, mă simțeam eu transpirată. M-am întors de la toaletă, n-am avut nicio problemă acolo. M-am întors, m-am schimbat și am vrut să mă bag din nou în pat, să dorm, că era noapte. Mare a fost mirarea când m-am urcat în pat, era totul, era udă zona aceea unde am vrut eu să mă urc și am rămas, ce să spun, șocată este puțin spus, nu înțelegeam de ce e ud, adică cât poți să transpiri în halul ăsta să uzi tot patul. Eu atunci aveam pe pat o husă de protecție de culoare mov. Am aprins lumina și când am dat pătura la o parte, era, nu voi exagerez, o pată destul de mare, deci foarte, foarte mare, clar de apă, de ceva. Și atunci m-am panicat, era normal, eram singură, prima oară, nu știam ce înseamnă asta, ce s-a întâmplat, cum s-a întâmplat, că eu nu am simțit absolut nimic. Și m-am dus din nou la toaletă, am zis să verific, poate o fi fost sânge și eu dacă m-am dus pe întuneric nici nu am observat ceva. Și da, era sânge, era, să spun așa, niște firicele foarte subțiri de sânge. Vreau să spun că în momentul ăla a început efectiv să curgă practic și mai multă apă. Am încercat să-mi pun tampoane, încercam să mă țin, să nu mai curg atât de mult.
dar nu mi-a reușit sub nicio formă. Vă dați seama, n-aveam nici măcar bagaj pregătit de maternitate pentru că eu nu mă pregăteam să nasc atunci. Eu așteptam să ajung la termen să nasc. Chiar mai aveam de mers la medic pentru a mă întâlni cu anestezistul, adică mai aveam de discutat, adică eu nu eram pregătită să nasc. Dar am avut noroc totuși că am născut la MedLife, în Calea Griviței, și acolo, dacă știți sau dacă nu știți, vă spun, nu ai nevoie de bagaj pentru că ei îți oferă tot. E adevărat, nașterea costă ceva, dar măcar nu mai ești presat de a-ți face bagajul de maternitate, pentru că, cum am spus, ți se oferă acolo tot. O să vorbim într-un alt vlog despre nașterea în sine, despre ce înseamnă MedLife și despre doctorii de acolo, despre partea de neonatologie. Am chiar, cred că o să facem un vlog despre partea asta de neonatologie, pentru că au fost niște situații destul de nasoale, să spunem așa, acolo, cu toate că dai o căruță de bani, nici la privat nu ești tratat cum trebuie. Te aștepți să fii tratat pe măsura banilor pe care tu îi dai, dar uite că până la urmă nu e chiar așa. O să vorbim în detaliu despre acest lucru. Chiar vă rog să-mi scrieți în comentarii dacă vreți și vă interesează acest subiect sau pe cine interesează subiectul de a naște la privat, la MedLife chiar, pe Griviței. O să vorbim pe larg și despre doamna doctor cu care am și născut. Este o doamnă deosebită și o recomand cu căldură. Dar cam asta a fost cu apa ruptă până la 4 dimineața. Pot să spun că am mers cu apa aia după mine până la spital, că am plecat la spital pe la un 4:30, 5 și curgea la apă ziceai că s-a spart o țeavă, nu că se naște un copil. Foarte, foarte multă apă. Și a fost o experiență unică, ce pot să spun. Ideea este că nu m-a durut absolut deloc. Deci pot să spun clar că nu m-a durut absolut deloc. Că puteam efectiv atunci, în momentul ăla, să-mi fac și un duș, să mă spăl, să mă machez, să mă pregătesc pentru nașterea în sine. Cam asta a fost, adică nu sunt dureri pe moment. Apoi, în momentul în care ajungi la spital, da, sunt contracții, încep contracțiile, dar vom vorbi și de treaba asta cu contracțiile, pentru că diferă foarte mult contracțiile pe care le ai la 34 de săptămâni și contracțiile pe care le ai în momentul în care ai ajuns la termen. Sunt total diferite ca și intensitatea durerii, dar vom vorbi pe larg în episodul următor despre ce înseamnă contracțiile, mai exact, și cât de dureroase sunt la 34 de săptămâni și cât de dureroase sunt la 38, 39 și tot așa. Ideea este că pe mine una nu m-a durut absolut deloc și m-a durut doar în momentul în care am ajuns la spital și până la urmă m-au durut, să spun așa, de la 1 la 5, să zici că poate m-a durut la un 2,5, 3 maxim. Cam atât, să spun așa că a fost. Dar o să vorbim despre întregul proces în vlogul următor. Mă bucur tare mult că m-ați urmărit, aștept comentariile voastre și aștept să ne revedem cu bine și în episodul următor de vlog. Vă pup! Toate cele bune!